Dragii mei, sunt bucuros să fim din nou împreună la o nouă ediție a emisiunii Unde ești libertate? Să presupunem că ne-am întâlnit cu noi înșine și am înțeles câte parale facem. Care credeți că sunt următorii pași pentru restaurarea noastră morală? Pe lângă acceptarea călăuzirii divine, este necesar să ne asumăm și responsabilități pentru a obține schimbări pozitive în modul de a gândi și de a ne manifesta, pentru a obține performanță. Cu siguranță că nu putem vorbi despre un spirit liber fără asumare de responsabilități. Este important să ne cunoaștem mai bine, dar foarte important este să ne obișnuim să cerem cât mai mult de la noi înșine. Omul trebuie să intre în competiție cu sine însuși pentru a obține schimbări pozitive în modul de a gândi și de a se manifesta, pentru a obține performanță pe toate planurile vieții. Cea mai mare realizare a unui individ este ca pe baza autocunoașterii obiective să ia hotărârea de a-și modifica scopul și sensul existenței, aspirând la desăvârșire morală, libertate față de constrângerile lumii materiale și ale firii pământești, adică ale poftelor cărnii noastre, dar și față de influența duhurilor malefice din realitatea spirituală. Se pare că filosoful Socrate, când a spus cunoaște-te pe tine însuți, a avut în vedere bogata încărcătură morală și socială a acestui demers la care suntem chemați. Autocunoașterea și desăvârșirea individuală este foarte importantă în contextul relațiilor pe care le avem cu semenii noștri și cu divinitatea. Cred că este extrem de util să vedem ce fel de oameni mișună pe lângă noi. Să comparăm scopul vieții lor cu scopul vieții noastre, dar și mijloacele folosite de către aceștia și de către noi pentru atingerea scopului. Cunoscându-ne pe noi și pe cei apropiați, vom înțelege ce factori ne pot influența în viitor evoluția, în contextul relațiilor cu semenii noștri, dar și al relației cu Dumnezeu. Este firesc să ne întrebăm dacă un individ care are un nivel ridicat de educație și cultură nu ar putea să rezolve mai bine problema autocunoașterii. Trebuie să recunoaștem că există și oameni cu o bună educație, care se străduiesc să aibă o conduită morală ireproșabilă, chiar dacă nu sunt credincioși. Eu cred că un nivel ridicat de cultură și educație este un mare câștig pentru oricine, dar nu este o garanție pentru o bună și reală autocunoaștere. Conștiința intelectuală, bine dezvoltată la indivizi cu un nivel de cultură ridicat, poate juca un rol important în cunoașterea de sine. Dar dacă aceștia își pun la dispoziția sinelui egoist și orgolios bagajul lor de cunoștințe și sunt dispuși la compromis, succesul procesului de restaurare morală este sub semnul întrebării. Un asemenea individ vrea să culeagă roadele trăirii lumești, iar pentru că urmărește anumite interese materiale, poate fi și subiectiv, neglijând sfaturile, atenționările, călăuzirea duhovnicească, dobândirea unei conștiințe morale elevate, cât și restaurarea pe calea devenirii. Se pare însă că este tot mai greu de evadat din labirintul realității materiale
a ispitelor cu care ne amăgește lumea în care trăim. Cunoașterea de sine și restaurarea morală ar trebui să fie o aspirație mult mai presus de dorința de a avea ceva de natură materială sau de a fi cineva în labirintul lumii în care trăim pentru o vreme. Cred că singura poartă de ieșire din labirintul pe care îl traversăm în realitatea materială este să cunoaștem adevărul despre noi înșine ca subiecti morali, iar apoi să recunoaștem că transformarea în bine a lumii trebuie să înceapă cu fiecare dintre noi, ca indivizi cu spirit liber față de robia materiei și a păcatului. Ce ne lipsește oare ca să avem capacitatea de autocunoaștere și forța necesară de a ne restaura viața? Pe lângă obiectivitate, modestie, respect pentru adevăr, dorință sinceră pentru devenire, autocunoașterea presupune și o gândire logică, responsabilitate, onestitate și un nivel de educație care să permită analiza și înțelegerea problemelor cu care ne confruntăm. Studiul psihologiei, teologiei, moralei, logicii, istoriei, culturii, filozofiei și chiar lectura cărților beletristice ar trebui să ne ajute să stăm de vorbă cu noi înșine, să înlesnească cunoașterea, maturizarea, cât și responsabilizarea în luarea unor decizii. Eu consider că dacă doresc să-mi fac o părere corectă despre mine, este absolut necesar să-mi văd chipul în oglinda valorilor morale divine, lăsându-mă cercetat și mustrat duhovnicește. Lăsându-ne călăuziți de Duhul Divin, putem descoperi lăuntric motivațiile unor atitudini bune și rele, ale virtuților și viciilor, dar și gânduri ascunse, răutăți, instincte adormite, diverse obstacole care ne blochează calea spre desăvârșire. Unii mă veți acuza că acord prea mare atenție teologiei în procesul de cunoaștere și devenire a ființei umane. Eu sunt convins că autocunoașterea responsabilă și obiectivă nu poate fi realizată pe baza moralei compromițătoare a firii pământești. Din această cauză, trebuie să ne raportăm la standardele moralei divine. În felul acesta ne vom judeca fără iubire de sine, fără părtinire, milă și compasiune, având în vedere toate aspectele ce țin de comportament, personalitate, caracter, calități, defecte, virtuți și vicii, gândire, voință și afectivitate, talente și aspirații. Doar astfel, pornind de la nivelul zero al adevărului obiectiv cu privire la noi, vom putea înțelege ce e de făcut pentru a da sens și scop nobil existenței noastre. Văzând cine suntem cu adevărat în lumina de sus, vom dori urgent curățirea interioară, îngroziți de mizeria morală pe care o vom descoperi în unele dintre percepțiile, reprezentările și stările noastre afective, în rațiunea primară superficială care ne propune prin glasul interior al firii pământești să facem fapte compromițătoare. Eu cred că este importantă mărturia vieții noastre pentru ceilalți, în special pentru tânăra generație. Poate fi interesant și plin de învățăminte să știm
cum suntem priviți de ceilalți. Nu putem să educăm, să-i ajutăm pe alții să se schimbe în bine până când nu ne cunoaștem pe noi înșine și nu ne reclădim viața pe adevăr, pe valori morale, obiective și autentice. Puterea exemplului personal este esențială pentru educatori, părinți, lideri de opinie, lideri religioși, profesionali și politici, dar și pentru fiecare individ angrenat în relații cu ceilalți. Apostolul Pavel îl atenționează pe discipolul său Timotei să fie cu luare aminte asupra lui însuși, cât și asupra învățăturii pe care o dă altora, să stăruiască în aceste lucruri, căci dacă va face așa, se va mântui pe sine însuși, dar vor fi mântuiți și cei ce-l ascultă. Dragii mei, timpul acordat întâlnirii noastre pentru astăzi a expirat. Mulțumesc pentru atenție și vă dau întâlnire săptămâna viitoare la o nouă ediție a emisiunii Unde ești libertate?